Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar ediția de astăzi are în vedere self-trashing-ul. Am vorbit despre promiscuitatea sexuală și am explicat ce înseamnă promiscuitatea sexuală, dar nu am vorbit despre self-trashing, pentru că promiscuitatea sexuală au toate tulburările de personalitate. Narcisicul, histrionicul, borderline-ul, antisocialul și, în mod special, psihopatul. Astăzi vom explica ce înseamnă self-trashing, pentru că, spre deosebire de promiscuitatea sexuală, care este impulsivă, care ține cont de oportunitate, pentru că am mai zis la ei, la tulburările de personalitate, este un etern prezent. Trăiește astăzi. Ce a fost ieri nu mai contează, ce mâine nu interesează, adică nu avem istoric, loialitate, stabilitate și nu avem consecințe și efecte. Ca atare, totul se reduce la moment și în moment nu există responsabilitate. Există pulsiune, există instinct, dorință, reacție, pentru că rare ori tulburările de personalitate sunt cele care inițiază comportamentul sexual în stare de liniște. De obicei, dacă stăm să ne uităm de afară sau dacă încercăm să fim obiectivi pe o situație, ca și cum ne-am uitat la un film fără sonor, pe comportamentul non-verbal, practic persoana cu tulburare de personalitate este cea care inițiază. Însă, din punctul lor de vedere, ei au primit semnele de dinainte. Orice zâmbet, orice politețe, orice încercare de sociabilitate și de socializare normală, naturală, firească între oameni, pentru ei este o invitație. Sau, dacă își făcuse un plan de dinainte sau dacă pur și simplu îi plăcuse de dinainte, faptul că este politicoasă presupune că a acceptat invitația. Rezonează, trăiește aceeași dorință, trăiește același impuls. Neexistând consecințele și neexistând responsabilitatea, totul este o chestiune de vreau acum. Nu contează nimic altceva. Nu contează că bărbatul sau femeia este căsătorită cu copii. Nu contează faptul că este într-o relație de lungă durată. Nu contează că urmează să se căsătorească. Nu contează că contextul în sine nu permite asta. Nicio problemă, va găsi o soluție. Pentru că asta îi spune impulsul, asta îi spune instinctul. Tocmai de aceea vorbim despre promiscuitate, care are în vedere parteneri nediferențiați, adică n-are nicio legătură că se cunoșteau de dinainte sau nu se cunoșteau de dinainte, are legătură doar cu starea de moment. Acum am poftă, acum vreau asta. Întotdeauna promiscuitatea sexuală este legată de putere și de control. Dețin multe femei, bărbații nu-mi rezistă, tot felul de lucruri care conduc către un beneficiu, inclusiv femeile care fac sex ca să atragă un partener și să creeze o relație în care sunt întreținute, inclusiv bărbații care vor să demonstreze că ei sunt oameni liberi, nu contează că au 5 copii acasă. Ei sunt liberi, ei funcționează, ei pot atrage, ei pot cuceri orice femeie își doresc. Chiar și femeile care le acordă beneficii. Sunt într-o relație profesională, femeia deține controlul, este într-o funcție de superioritate sau sunt colaboratori într-o organizație sau între firme și poate femeia să-i faciliteze un beneficiu, contracte, bani, imagine,
orice. Și atunci apare acest impuls legat de moment și este nediferențiat partenerul pentru că nu contează. Nu contează dacă partenerul sau partenera deține vreo calitate sau este interesantă ca persoană sau nu contează. Este vorba despre impuls. Promiscuitatea este o decizie de viață cu un scop pozitiv, pentru că îi oferă satisfacție de sine, câștigă control, câștigă o anumită grandiozitate, este susținută și este mai mult despre valorizare, despre uite cât de bun sunt, uite cât de mult pot, uite cum pot să influențez pe cineva, uite cum pot să-mi bag pe cineva în pat. Promiscuitatea este în acest sens despre putere, despre valoare. Când vorbim despre self-trashing, vorbim despre sexualitatea punitivă, adică pedeapsa care vine asupra corpului. În borderline se întâlnește foarte mult self-trashing-ul. Nu se regăsește, în schimb, la psihopatie. Pentru psihopatie, sexul este acum și nu mai contează. Nu contează că nu ne-am cunoscut, nu contează că poate vom colabora împreună, nu contează absolut nimic. Este acum și după aia am uitat de el. Psihopatia, pentru că este decuplat. Psihopatul este decuplat. Pentru psihopat, sexul este un act mecanic, este un act de descărcare, pentru că are acest impuls foarte puternic. Nu știu dacă am mai precizat acest lucru, dar este un moment oportun să specific acest lucru. Tulburările de personalitate au un instinct sexual mult mai dezvoltat decât la persoanele în normalitate. Dacă persoanele în normalitate consideră că sunt mulțumite, conform statisticilor și a declarațiilor pe care ei le-au oferit, sunt mulțumite cu a face sex sau a face dragoste de 3 ori pe săptămână, consideră că este suficient și mulțumitor și satisfăcător și oferă o relație de calitate. Când vorbim despre tulburările de personalitate, vorbim despre sex în fiecare zi, chiar de mai multe ori pe zi. Și asta nu-i trece după perioada de îndrăgostire. Nu se întâmplă un an și după aceea nu se rărește și intră într-o normalitate. Ci asta este tot timpul. Și ca atare, atunci când există un partener sau o parteneră de cuplu, la început sexualitatea este wow, este extraordinar, atracția este foarte mare, este ca un joc de seducție și dominare, bypassează și maschează manipularea și abuzul psihoemoțional prin sexualitate, printr-o sexualitate crescândă, multă, ca să poată să pună în umbră ceea ce se întâmplă de fapt. Însă, nu doar despre asta este vorba, pentru că a trecut perioada de îndrăgostire de 1 an și jumătate, se ajunge la 3 ani de zile, lucrurile nu se schimbă, iar persoana cu psihopatie și, în general, persoanele cu tulburări de personalitate consideră că asta este o calitate. Partenerii lor ajung să creadă acest lucru și, pentru că li s-au oferit argumente că alte cupluri în etapa noastră nu mai fac deloc sex sau fac sex de 2 ori pe săptămână, uite, noi suntem la fel de îndrăgostiți ca prima dată. N-are nicio legătură cu îndrăgostirea. Pentru că impulsul sexual este mult mai amplificat, mult mai prezent, mult mai frecvent decât ar fi normal, natural, genetic. Este un impuls pe care nu-l pot controla. Toate tulburările de personalitate se opun regulilor. Se frustrează foarte ușor, sunt foarte sensibili la critică, sunt hipervigilenți, au anxietate de separare, anxietate de abandon. Toate aceste impulsuri
și aceste frici denotă o tensiune în interior care e greu să o desfaci și să o descarci în contexte socialmente acceptabile. Și atunci se manifestă diferit. Narcisicul pedepsește, critică, umilește, psihopatul se duce și face sex cu altcineva. Borderline-ul face sex cu altcineva ca să pedepsească partenerul că nu-i acordă suficientă atenție. Dar vedeți, este o metodă de a pedepsi pe celălalt și a se autopedepsi. Sexualitatea, frecvența sexualității și intensitatea sexualității sunt mult peste normal și nu e de bine. Chiar dacă ar putea părea interesant, cel puțin acel 1 an jumate de cât durează focul de paie, îndrăgostirea, după acest 1 an jumate începe să fie obositor, pentru că devine o impunere, devine un program, o obligativitate, care partenerul sau partenera trebuie să bifeze prezența și culmea, trebuie să-i și placă, adică nu este suficient doar să fie acolo, ci trebuie să-i și placă în mod obligatoriu. Lucru care se transformă într-o obligație. Nici o obligație nu este plăcută și nu rămâne plăcută pe termen lung. Pretext foarte ușor pentru tulburările de personalitate se spune ok, nu mai îmi dai tu, mă duc la altul sau la alta. Bineînțeles, este o absurditate și este cu atât mai deranjant că este o minciună crasă. De dus s-ar duce oricum, pentru că nu contează persoana, ci contează noutatea. Sunt imprevizibili, instabili, au probleme de tulburări de control al impulsului. E bine, sexualitatea este unul dintre impulsurile cele mai puternice. Și atunci, oportunitatea de a cuceri pe cineva, de a face ceva împotriva regulilor, cum este să înșele sau să ia sau să oblige ca o parteneră care este căsătorită să-și încalce jurământul loialității sau al fidelității, lucrul ăsta îl face să se simtă puternic. Am putut să fac asta, am putut să conving, am putut să bag în pat, am putut să câștig. Este vorba despre câștig. Însă în self-trashing este totul pe negativ. Dacă spuneam că la psihopat actul sexual este doar o descărcare pulsională de instinct și nu înseamnă nimic, nu contează că este cu partenera sau partenerul de cuplu, cu vecinul, vecina, șefa, șeful, subalternul, subalterna și așa mai departe, deci chiar nu contează. Este vorba despre moment în sine și despre descărcarea tensiunii, lucru care îl gratifică. În borderline nu este așa, pentru că în borderline apare masochismul. Borderline este mai delicat din acest punct de vedere, pentru că nici borderline nu-și simte corpul, doar că borderline nu face manipularea cu ajutorul seducției sau, mai bine zis, prin intermediul seducției. Seducție și sexualitate. Aici este comună cu histrionismul. Histrionismul este tot manipulare prin seducție și sexualitate. Borderline-ul, în schimb, după ce are un comportament de promiscuitate, după ce cedează impulsului, cedează ofertei, creează contextele acestea, se simte rușinat de ce a făcut. Îi pare rău, se simte vinovat, că a trădat, că a făcut rău partenerului sau partenerei, are mustrări de conștiință. Este egodisonant borderline-ul, spre deosebire de celelalte tulburări care sunt egosintonice cu promiscuitatea sexuală. Din punctul celorlaltor tulburări de personalitate,
să se întâmple sexul ca și cum s-a întâmplat, presupune că nu era acolo, ci pur și simplu a dat peste el sau peste ea. În ceea ce privește borderline-ul, există această parte autopunitivă vis-a-vis de dorința de a fi într-o relație, de a fi perfect pentru celălalt și celălalt să fie perfect pentru propria persoană. Adică există această disonanță care nu se întâmplă la ceilalți. Ceilalți fac sex doar pentru că trebuie să facă sex, pentru că le oferă beneficii, pentru că era momentul, că s-a întâmplat, adică pur și simplu s-a întâmplat. Și nu au o explicație pentru aceasta. Tocmai de aceea, borderline-ul intră cumva în zona de self-trashing mult mai mult decât celelalte tulburări de personalitate și este cumva cel mai evident care face self-trashing. Self-trashing presupune că comportamentul seductiv și sexual este autopunitiv. Borderline nu vrea să facă sex. Borderline-ului nu-i place să facă sex, nu-i place sexualitatea în sine, pentru că are tulburări de identitate, pentru că nu pune accentul. Însă, borderline-ul ajunge să aibă excitație sexuală și dorință sexuală în momentul în care este în situații de risc, în situații de abuz. Atâta timp cât încalcă moralitatea, cât sfidează normalitatea, este self-trashing. Și borderline-ul simte excitație sexuală în momentul în care este pedepsit, în momentul în care este agresat. Pentru că borderline-ul consideră că este un om care nu merită. Ar putea fi un om bun, în interiorul său este un om bun, dar face lucruri rele și face pe ceilalți să sufere și ca atare este un om rău și merită să fie pedepsit pentru asta. Și tocmai de aceea comportamentul punitiv este asupra propriei persoane, nu asupra celorlalți. În timp ce la celelalte tulburări de personalitate nu există această separare. Ei consideră că sunt oameni buni, dar sunt nedreptățiți, neînțeleși, nesusținuți, nimic. Nimeni nu înțelege, ei sunt niște genii neînțelese care trebuie să sufere în tăcere pentru respingerea celorlalți. Dar n-au nimic de a face cu autopedeapsa prin sexualitate. Ceea ce fac ei este să transforme lucruri pe care îl întâlnim și în psihopatie, transformă sexualitatea și sentimentul acesta de autodenigrare prin self-trashing ca și cum a fost decizia lor, ca și cum este în controlul lor. Este o fantezie mentală, chiar dacă în sine comportamentul este tot de self-trashing, este autopunitiv, ceea ce fac ei este să transforme această idee în ceva care le convine, care îi valorizează, care îi pune într-o poziție de putere, care validează autoeficiența, autocontrolul, superioritatea, chiar și grandiozitatea până la un punct. La narcisic și la psihopat acest lucru. Dar și histrionicul face același lucru. Histrionicul mai are uneori remușcări vis-a-vis de această promiscuitate, dar doar uneori și sunt puține, îi trec repede. Chiar dacă îi trece prin minte că nu ar fi trebuit să facă asta pentru că acum nu mai scapă de ea sau de el, nu este suficient cât să-l oprească data viitoare să nu o ducă mai departe, să nu dea frâu liber impulsului. Sunt 4 tipuri de comportamente care conduc către self-trashing și care provoacă sentimente de excitație prin self-trashing. Sunt contextele distrugătoare și aici avem în vedere sexul cu necunoscuți, expunerea totală
pe care o face borderline-ul în mod special se expune total la o persoană pe care a cunoscut-o de jumătate de oră. Bea ceva, se droghează și ulterior consimte sexul sau conduce către sex. Cu cât este mai denigrant, cu cât este mai pervers, cu cât produce mai multă suferință, este mai umilitor, cu atâta este mai mare excitația. Pentru că descarcă acel om rău de care spuneam, vinovăția și rușinea. Este pedepsit prin rușine, prin umilire și atunci se expune în totalitate la toate tipurile de perversiune, doar le acceptă. Cu cât riscul este mai mare, riscul de vătămare corporală, riscul de autoanulare, practic asta simte nevoia să facă. Și vedeți, comportamentul acesta de self-trashing este un comportament compulsiv. Spre deosebire de promiscuitate, care este impulsivă și este asociată oportunității, self-trashing-ul este compulsiv, adică se repetă în mod obsesiv și nu se poate opri din asta. Este ca adicția de substanțe în care știe că îi face rău, știe că îi distruge viața, știe că riscă să moară din asta și totuși nu se poate abține să se ducă acolo. Acesta este self-trashing-ul. Compulsiv, din nou și din nou. Partenerul borderline caută persoane care sunt denigrante din punct de vedere social, în opoziție cu statutul sau în opoziție cu partenerul sau partenera pe care o are sau persoane care nu sunt acceptate moralicește și socialmente, sunt denigrate sau sunt respinse. Acolo se duce ca să poată să scape de acest sentiment de vinovăție, de rușine, să poată să anuleze, să primească o pedeapsă atât de puternică încât să anuleze aceste sentimente, să poată să se curețe de toată acea negativitate. Pe borderline, self-trash-ul îl face să se simtă viu, îl face să se curețe, este ca un fel de proces de dezintoxicare. Scopul său este principal anxiolitic și antidepresiv, adică să scape de anxietatea de a fi abandonat, părăsit, înșelat și atunci înșală el, sau antidepresiv, nu sunt suficient de bună pentru partenerul sau partenera mea și atunci mă duc și mă distrug, mă anulez, mă pun în risc ca să mă curăț de aceste idei și emoții obsesive, să pot să mă întorc curat. Borderline-ul este motivat de frica de moarte, nu de eros. Nu este vorba despre iubire, despre dorință, despre atracție sexuală, nu, ci este tot pe impuls, cum spuneam și la psihopat și la narcisic, dar este un impuls autodestructiv care este caracteristic borderline-ului. Borderline-ul este mai autodestructiv decât ceilalți. La ceilalți, fantasma grandiozității preia toate funcțiile și ei se comportă cu ei, cu mănuși, sunt foarte delicați și țin la supraviețuirea lor mai mult decât la orice altceva. Sunt dispuși să sacrifice orice ca să le fie lor bine, dar binele nu este binele cum îl înțelege persoana în normalitate, ci borderline-ul și psihopatul nu sunt bine când ar trebui să fie bine. Dacă oricine altcineva se uită de afară, spune ai casă, ai familie, ai copii, ai servicii, ar trebui să fii mulțumit. Borderline-ul și psihopatul nu. Dacă e liniște, dacă este bine, dacă partenerul sau partenera este fericită, se activează pe negativitate și trebuie să distrugă asta. Borderline-ul distruge din frică, pentru că borderline-ul fiind amator de drame, cât timp există drama, partenerul sau partenera nu mă poate părăsi. Psihopatul, pe altă parte,
este atras de dramă și simte plăcere în negativitate și în a distruge plăcerea celuilalt din dorință de control și de posesivitate. Pentru că dacă celălalt este bine, el pierde. Și atunci sunt polarizate invers și se simt bine când ar trebui să se simtă rău și se simt rău când ar trebui să se simtă bine. Sau se simt rău când este bine și se simt bine când este rău. Sper că nu v-am încurcat cu acest joc de cuvinte, însă sigur, în viața dumneavoastră ați observat oameni care în mod constant, atunci când după multe certuri, multe tensiuni, se mai liniștesc lucrurile în cuplu sau în familie, brusc inventează ceva. Și iarăși nu este bine. Și la un moment dat ajungi să nu-ți mai dai seama când a fost bine ultima dată sau de ce anume a apărut o altă situație dramatică sau producătoare de suferință. Acolo este polaritatea inversată în care caută în permanență să fie rău, pentru că așa se simte bine, când este rău pentru celălalt. Un alt context care conduce către self-trashing este înșelatul. Știu, nimănui nu-i place înșelatul dintre persoanele în normalitate. Chiar și tulburările de personalitate se tem foarte mult să nu fie înșelați. Este o temă predominantă și prezentă la toate tulburările de personalitate. Au o adevărată fobie și fixație pe această idee să nu cumva să fie înșelați. Cu toate că ei înșală în mod clar, constant și culmea este că nici măcar n-au remușcări din acest punct de vedere. Consideră că a fost și atât, nu s-a întâmplat nimic. Vin cu explicații de genul dacă nu există sentimente, nu este înșelat. Vin cu explicații de genul dacă te duci la prostituate, nu e ca și cum înșeli pentru că ele sunt prostituate și nu există posibilitatea să facem o relație de dragoste pe viață. Sau pur și simplu nu mi-aduc aminte, nu s-a întâmplat, adică nu recunosc. Vin cu explicații de genul acesta pentru că pentru ei sexul este un act de descărcare, un act mecanic, nu are legătură cu iubirea. Pentru ei este doar sex, nu este dragoste, nu este comuniunea cu partenerul și atunci se consideră îndreptățiți. Sexualitatea este a lor, este la liber și ar dori o viață și o lume în care să nu existe limite vis-a-vis de sexualitate sau de fidelitate, dar pe de altă parte ei, dacă dețin un obiect al relației, al cuplului, respectiv partenera, acesta nu mai are voie să mai facă sex cu nimeni, uneori nici măcar cu ei, pentru că am vorbit despre abstinența narcisicului când odată ce a bifat relația de cuplu, ca o metodă punitivă asupra partenerului, îi refuză sexul. Sigur, narcisicului nu îi lipsește sexul și activitatea sexuală, doar că în afara relației, nu cu partenerul sau cu partenera de cuplu. Ne întoarcem la faptul că borderline înșală ca să-și pedepsească partenerul și, repet, pe un slab control al impulsului, dar înșală special să încalce normele, special să-i scoată ochii, special ca să-l pedepsească. În timp ce psihopatul înșală doar ca să fie liber, adică psihopatul consideră că el este liber și el are dreptul la orice. Știe că încalcă regulile și se mândrește cu asta, știe că este un om rău, că a înșelat, a produs suferință, dar e foarte mândru de chestia asta, că a putut să facă asta. În timp ce borderline-ul se simte vinovat și rușinat, dar o va face din nou și data viitoare. Pentru că nu se poate abține, este compulsiv
Și dacă nu se răzbună și nu pedepsește partenerul sau partenera, se pedepsește pe sine. Self-trashing. Se aruncă pe sine la gunoi, se tratează pe sine ca un ultim om care nu merită nimic, care nu merită decât să fie denigrat și e zona aceea de masochism în care trebuie să-l doară, trebuie să se piardă pe sine. Și atunci trebuie să facă din nou și din nou și din nou. Un alt context este consumul de substanțe. Consumul de substanțe care înseamnă droguri și înseamnă alcool. Deși în ultimii ani de zile au cam început să fie consumate împreună și de aceea le spunem consumul de substanțe. Borderline folosește consumul de substanțe ca să-și nege filtrele și să poată să fie promiscu sexual, să poată să renunțe la sine, să poată să-și liniștească vocile care îi spun că nu trebuie să facă asta. Și în același timp uită tot, se disponibilizează cu totul, se expune maxim și crește excitația. Că vorbeam despre risc. Cu cât riscul este mai mare, cu atât crește excitația mai mult. Narcisicul și psihopatul consideră că consumul de substanțe facilitează. Se simt mult mai relaxați, mult mai cuceritori și în mod special pe ei doi îi interesează ca partenerul sau partenera cel vizat să-și piardă controlul, să se doneze, să se expună riscului, să se abandoneze total, pentru că asta este dorința lor, abandonul total al obiectului instrumentalizat. Este o dorință perversă, irezistibilă. Și atunci folosesc partea de consum de substanțe în mod special, manipulativ, ca să obțină acea stare, starea de euforie și de abandon total. Ei nu se abandonează total, ei rămân veșnic în control, dar o cer și o plantează partenerului sau partenerei pe care l-au în vedere. Ultimul context despre care vorbim, care activează self-trashing-ul, este alegerea partenerilor nepotriviți. Știu, asta sună cam dureros și cam urât, pentru că mulți oameni se plâng de faptul că se trezesc în același tip de relație cu mai mulți parteneri și asta nu este plăcut și este constrângător și în același timp este anxiogen. Mă gândesc că există posibilitatea ca niciodată să nu se apropie de mine cineva normal sau cineva sănătos cu care se pot crea o relație sănătoasă, că uite, în viața mea au fost numai parteneri nepotriviți. Nu despre acea situație vorbesc, pentru că în situația aceea avem în vedere slabul sau lipsa suficientului lucru cu propria persoană ca să înțeleg ce am greșit în relațiile anterioare, care ar fi scopul meu și ce îmi doresc să ating ca să pot să depășesc acest blocaj care mă ține în cercul vicios a alegerii unui singur tipar de personalitate, adică acea repetiție compulsivă, trebuie să repar trauma și atunci iau același tip de partener ca să pot să-mi repar trauma interioară. Doar că dacă nu mi-am făcut suficient lucru cu mine interior, repet instinctual aceleași etape și greșesc mereu în același loc. Când vorbesc despre alegerea partenerilor nepotriviți, mă refer în mod special la o alegere conștientă. Știu că îmi face rău, știu că dacă ajung acolo voi fi rănită, voi suferi, totul va fi un dezastru, nu are cum să fie bine și totuși este o atracție magnetică căreia nu-i rezistă. Și chiar dacă știe că îi face rău, tot acolo se duce, pentru că produce conflict. Cum narcisicul își ia întotdeauna borderline, pentru că e atras maxim de borderline. Pentru că borderline-ul îl poate mortifica, poate simți durerea aia profundă la care
colapseze toate mecanismele de apărare, inclusiv eul fals, să cedeze. Borderline-ul își ia psihopat sau își ia narcisic, tocmai pentru că are nevoie să poată să-i regleze cineva emoțiile și să o facă din exterior punitiv, adică să o pedepsească, să o tortureze. Psihopatul are nevoie de conflict, îi place conflictul, îi place pierderea, îi place durerea, îi place controlul. Și atunci veșnic va căuta un borderline care să-i producă agonie, care să fie incontrolabilă, care să fie exact ce nu poate să dețină. Atracția maximă vis-a-vis de ce nu pot avea, de fructul interzis sau, în self-trashing, de ceea ce îmi face rău. Excitația și atracția sunt magnetice și pentru că au această tulburare a controlului impulsului, nu rezistă și inevitabil ajung tot acolo. Dar ajung acolo semi-conștientizat, știu că le face rău, dar nu se pot abține și semi-conștientizat pentru că știu exact ce riscă și o provoacă în mod conștient. Adică știu sigur ce o să se întâmple. Nu, chiar dacă în momentele acelea fantezia grandorii și fantezia iubirii totale, absolute și necondiționate preia funcția rațională și o găsește tot felul de scuze și de pretexte și de speranțe și de vise că vezi, o să fie bine, uite, chiar dacă eu îl transform, eu o fac pe ea să fie mai puțin dezechilibrată și așa mai departe, sau faptul că e dezechilibrată va însemna că pot să o controlez și pot să o domin și exact asta am nevoie, de o persoană supusă care să facă tot ce vreau eu. Acum l-am descris cu ghilimele pe narcisic, nici psihopatul nu este departe, doar că psihopatul nu o descrie, nu o spune, narcisicul o spune cu mare plăcere și cu mare dorință că își dorește persoane supuse, dar de fiecare dată se duc în același tip de relație disfuncțională într-o atracție magnetică. Nu se poate abține. Și tocmai de aceea este o modalitate de self-trashing. Self-trashing-ul, după cum vedeți, presupune autopedeapsă. Este o pedeapsă, dacă la borderline e o pedeapsă legată de vinovăție și rușine. În tulburările celelalte de personalitate, respectiv histrionicul, narcisicul, antisocialul și psihopatul, acolo nu este vorba despre sunt rău, trebuie să fiu pedepsit, ci este vorba de o conștientizare instinctuală a limitelor pe care vrea să le forțeze, să le spargă, să devină omnipotent. Este legat de grandiozitate, putere și control, care nu poate să le obține decât prin suferință. Asta având în vedere celebra expresie că dragostea înseamnă suferință și dacă n-ai suferit destul, nu meriți să fii iubit, care sunt tot ale lor. Tot tulburările de personalitate au scos aceste principii care sunt alienante și sunt total diferite de realitate sau de sănătate, însă a trebuit să le implementeze la nivelul acesta ca niște reguli transcendentale pe care le respectă toată lumea, doar ca să poată să fie acceptate de victime. Păi, dacă toată lumea, mai puțin tulburările de personalitate, toată lumea ar ști că iubirea nu presupune suferință, că nu are nicio legătură cu dominarea, cu controlul, cu pedeapsa, cu critica, nu există așa ceva în iubire. Cine ar mai accepta relațiile toxice? Iar cei care au tulburări de personalitate au o mare fobie de a fi singuri. Pentru că asta ar însemna că ei nu sunt buni și nu pot trăi cu asta. Trebuie să existe cineva care să-i mângâie. Trebuie să existe cineva tot timpul. Trebuie să existe cineva cu care să descarce impulsul sexual. Trebuie să existe cineva cu care să
să descarce ura și furia, cineva care să le ducă pe toate astea și trebuie să fie tot timpul. Altfel ar trebui să se uite la ei și să trebuiască să și le ducă singuri. Ori asta este total inacceptabil. Dar dacă nu se știe și acceptăm principii din astea care vin de nicăieri și pleacă oriunde, dar le acceptăm ca și norme și valori de viață privind propria persoană, suntem hrană cu succes. Pentru că nicio patologie de personalitate nu va da cu piciorul la oportunitatea de a manipula, specula, instrumentaliza și folosi pe oricine care are hrană. Dacă ai de dat, de ce să nu iau? Că eu merit. Nu contează că tu, cel care dai, ești cel care o are. Deci, el, ca să o primească, trebuie să o ia de la tine. Adică depinde de tine dacă o dai sau nu. Dar sunt manipulativi, sunt speculativi și întorc lucrurile în favoarea lor. Ei merită și tu, care de fapt dai, nu meriți. Meriți doar să ți se ia și să fii pedepsit, abuzat, torturat psihic și emoțional, totul ca să le validezi și să le revalidezi grandiozitatea, visul absurd că ei ar fi mai buni decât ceilalți. Desigur, întotdeauna există opțiune, întotdeauna există și posibilitatea de a învăța lucruri noi și chiar dacă am petrecut niște ani în viața noastră neștiindu-le și inevitabil am ajuns să fim răniți de astfel de relații toxice, niciodată nu este prea târziu să ne luăm pe noi înapoi și să ne vindecăm. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.